bine te-ai născut. Altfel, ne-am fi fost doar tare de tine dacă nu te-ai fi născut. Bine ai venit în familia bieții tale și în viața parohiei noastre. Dumnezeu să aibă grijă de această mică minune și să o izbăvească de toate relele de lumea aceasta. Este un miracol a creației. Este un vis al fiecărei femei să devină mamă. De aceea, bine te-ai născut, bine ai venit. Așa cum am spus că altfel, dacă nu vineai, ne-ar fi fost dor tare de tine. Să ia Dumnezeu ca Marina să se bucure de tainele Bisericii lui Hristos, pururea, în vecii vecilor, amin. Dar toate acestea depind de părinți și de nași și de neam. Copiii nu se nasc sfinți, copiii ajung sfinți dacă părinții sunt sfinți. Să dea Dumnezeu atunci când părinții vor pleca genunchii, nașii și neamul la rugăciune, Marina să vadă în ochii preților voastre lumina lui Hristos care luminează tuturor. Pune Dumnezeu să o binecuvinteze pe Marina, că Marina moștenește un nume mare a bunicii și sunt convins că bunica astăzi se bucură mult de această mică minune care poartă numele în veșnicie. Să dea Dumnezeu ca această zi minunată, unicată, să fie pentru Marina începutul vieții cele veșnice, așa cum este botezul. De ceea ce am spus lui Marina, ne bucurăm că te-ai născut, că altfel ne-ar fi fost tare dor de tine dacă nu veneai repede. La mulți ani, multă, multă sănătate și Dumnezeu să vă binecuvânteze, dragi nași, dragi părinți, dragi frați și iubiți credincioși. Se împărtășește roaba Dumnezeu Marina cu cinstitul și sângea Domnezeului și Mântuitorul nostru Iisus Hristos, care te-a păcat, spuneți-o de aici. Amin, gata, gata, amin. Amin. Doamne ajută. Și ce iubești și unciu. Și noi te iubim la fel de mult. Și să crești mare, sănătoasă, Marina. Marina, te iubim!